eram în Grecia dacă nu ne opream la o țațicherie de asta de pe colț. Și ieftin. Ieftin și bun. Poftă mare. Am mai văzut ceva hoți de buzunare, copii, așa, îi mai vezi după față. Ne-am întâlnit și cu ceva români în metrou. Ne-am aventurat așa puțin să căutăm unde mănâncă localnici în... Arată, mamă, cum miroase de tendoaie în trei. Aici, sincer, dacă e foarte târziu seara, îți trebuie tupeu să pleci. Da, nu putem să le convingem pe fete să vină. Adică, sincer, de asta mănâncă localnici aici, că noroc că n-am venit cu mașina, că plecam fără ea. Am mers 5 minute și deja s-a schimbat dramatic peisajul. Că avem parte de ceva un pic mai tradițional. Suntem într-un oraș cu peste 3000 de ani de istorie, cu muzică care se aude în spatele meu, cu oameni frumoși și foarte zâmbitori. Unde suntem? În Atena. În Atena! Nu eram în Grecia dacă nu ne opream la o țațicherie de asta de pe colț, o giroserie, suflacherie, cum se numește ea, și o să mergem să încercăm un gyros și să vedem cum e. Arată bine, da. Cel puțin pe hârtie aici arată bine toate. Ați mai mâncat voi aici? Deci avem experți. Am uitat, avem ghizii cu noi, mă, deci nici nu se pune problema. Mamă, de ce căldură te lovește aici cum intri. Unde-i coada, Cristina? Mamă, cum e. Acolo sunt opțiunile, oricum. Sunt €3,50 pe unde sta. porco chicken. Eu mi-au cu chicken. La fel și eu. Și un Greek salad. Da, arată bine Greek salad-ul. Da. Hai să vedem. Mergem pe mâna lui Marius. Primim comandă aici. Avem două gyros, unul cu... Nu, amândouă sunt cu pui, doar că unul nu are roșii, unul are roșii. Și o salată grecească. Super ieftin a fost, adică toate astea au fost 15,50 €. Acum să vedem și cât de bune sunt. De miroase bine. Acum urmează să gustăm, dar roșiile astea, deci toate roșiile aici, când nu știu, par așa ca și roșiile noastre de acasă, mă rog, le iei din grădină, mare așa și alea care nu au nicio formă și le tai în bucățele, cu satârul, zici că stăiate și roșiile astea, uite. Ca la mama acasă? Da, din grădină făcută capul. Marius oricum știa de ele, deci n-avem ce să-l mai întrebăm, că a fost recomandarea lui. Să ai poftă. Gust foarte bun. Și uite câtă feta și roșie, adică da, e... Să gustăm, să vedem cum e asta. Mai venim sau nu mai venim? Bun. Foarte bun, e ce trebuie. Mai venim. Avem ghidul. Dăm recunoaștere ghidului. Foarte bun, chiar foarte bun, îmi place. Și €3,50 €, adică... Și ieftin. Ieftin și bun. Poftă mare. Da, foarte bun gyrosul la chestiunea asta mică unde am mâncat. E păcat dacă ajungeți în zona aici să nu-l încercați. Nu am înțeles prea bine cum se numește locația, că era în limba greacă, dar e foarte aproape de stația Acropole. Și dacă ne ieșiți din stație, pe drum de muzeu se află. Și ieftin și bun, deci ar fi păcat să nu încercați. Noi am fost mulțumiți, nu avem de ce să ne plângem de ghidul nostru aici în față. Și, în general, nu avem de ce să ne plângem de mâncarea din Grecia, în general, din Atena, că noi momentan am venit doar în Atena, dar bănuim că peste tot mâncarea e bună. Mai facem așa un scurt tur la pas, la picior al orașului. Mai mergem, mai căscăm și noi ochii, mai scăpăm fetele în magazine și apoi așteptăm să vină seara să mergem la o tavernă și în sfârșit să ne bucurăm și noi, probabil, de niște muzică live. Nouă ni s-a părut foarte sigur Atena, adică poliție peste tot. Am mai văzut ceva hoți de buzunare, copii, așa, îi mai vezi după față. Ne-am întâlnit și cu ceva români în metrou, care se ocupau probabil cu chestii mai puțin ortodoxe. Dar, da, nu, una peste alta, cel puțin ziua,
no, mi s-a părut super sigur, fără nicio problemă și dacă, să fiți atenți, mai ales în metrou, când mergeți, să fiți atenți la buzunare, dar în general e un oraș sigur. Sunt zone și zone, unele super drăguțe, cum sunt străzile astea aici plecăm noi de la Acropole, stația de metrou Acropole și mergem spre Monastirachi încolo. Și sunt super drăguțe străzile astea pe aici, chiar, bine, sunt făcute cu terase și așa pentru turiști, arată frumos. Tot pe Adriano, am venit noi pe strada asta, că Adriano se numește, într-o parte are zona comercială, deci dacă porniți din Acropole, stația de metrou în Acropole și veniți, efectiv mergeți spre Monastirachi, în partea asta, să zicem spre Agora, la intrare spre Agora, o să intrați pe strada Adriano și în prima parte a străzii e stradă comercială cu tot felul de magazine de suveniruri, de haine și apoi în capăt de tot o să înceapă tavernele cu muzică live. Foarte, foarte frumoasă. Deci toată zona asta de Placa, cartierul ăsta de aici, Placa, e probabil cea mai drăguță, sincer. Nouă ne-a plăcut cel mai mult de până acum. Ce frumos e costumul. Uite așa mă duc când mă însor. Cu costumul ăsta o să mă însor. Uite așa, se arăt și lui mama cum o să mă vadă și pe mine însurat. Și cu chestia asta de cântat, liră sau ce-o fie. Uitați-vă aici. Costum alb cu lira și cu pălăria cu Zeus. Tot aici în zonă am găsit și piața Mitropoleu sau ceva de genul se numește, care e super ok, cu câteva terase și un pic mai liniștit așa și au și artiști stradali. Am văzut și pe o parte și pe alta că sunt ceva artiști stradali și magazine. Dacă e un magazin mare de tot felul de produse cosmetice, zic bine, peste stradă, puteți să dacă sunteți cu doamnele, pot să facă cumpărături, sunt prețuri bune, iar peste drum aici noi ne putem bucura de un pahar de, cum se cheamă, de vin grecesc. Sănătate! Ne-am aventurat așa puțin să căutăm unde mănâncă localnici în Atena și am găsit aici o zonă. Arată, mamă, cum miroase de tendoaie în trei. Am găsit așa o zonă care seamănă puțin cu ferentariu autohton. Aici chiar că au grafitiuri peste tot. Da, aici chiar că e less turistic din toate punctele de vedere. Aici, sincer, dacă e foarte târziu seara, îți trebuie tupeu să pleci. Dar oricum pare, sincer, zona asta pare cartierul ăstora din zona de Bangladesh, India, că așa par. Păi intrăm sau nu vreți să intrăm? Deci ăsta e... Da, nu putem să le convingem pe fete să vină. Dar le e frică să plece noaptea. Locul se numește Taverna Climataria. Deci aici aparent aici mănâncă localnicii și e mâncare bună. Dar e un pic târziu și cartierul e super, super colorat și am zis că mai bine ne întoarcem în centru, că na, asta e. Adică, sincer, de asta mănâncă localnici aici, că na, sunt ai locului, se cunosc. Se vede, dar mâncarea e bună, adică toată lumea care a mers, așa, am văzut că are super multe review-uri și e super ok mâncarea. Da, na, probabil să venim ziua. Nu se aude muzică înăuntru? Da, dar e muzică de box, nu e live. Da, nu e live. Hai să mergem, am hotărât să... Nu mai bine pentru voi? Mergem prin spate? Hai să mai savurăm din cartierul ăsta spectaculos. Din spiritul lingourilor de aur pe care le-am lăsat acasă, hai să mergem. Dați așa că ne calcă nenea cu... Dar sunt foarte mulți, adică ăsta nu mi se pare a fi de-a lor. Ăsta, ți-am zis, pare un cartier gen mulți oameni din afară. Am zis că am văzut foarte mulți din India și Bangladesh. Acum se numește, am venit în Omonia și din Omonia am venit 10 minute până aici. Adică și unde am stat noi în Metaxurhio era 2, dar aici e nodele. Aici e graffiti pe centimetru pătrat. Da, pare așa de... E doar la 9 minute de Romana Gora. Păi da, asta e. Ce să facem? Adică e aproape de centru. Nu e departe, dar pare mai
nu știi și să-ți iei caloare într-un loc. Noroc că n-am venit cu mașina, că plecam fără. Cum mă? Cum? Ha, apropo, noroc că n-am venit cu mașina, că plecam fără ea. Asta e, ne întoarcem în centru să... Plecam cu taxiul. Da, de aici începe să se facă mai frumos în față. Vă calcă motoreta, mă, dați-vă. Nu știu, dar n-am apucat să filmez, dar am văzut și tuk-tucuri în Atena. Arată ca în Asia. E rău decât în Thailanda. Pe aici mergem. Da, puteți fi fața dacă vreți. Da, mergem în față. Deci e foarte aproape de centru. Nu era, mă, adică puteam sta. Puteam sta, ce ai de acolo până aici, nu te mânca nimeni. Nu te mânca nimeni, dar te făcea dispărut. Da, păcat, ați ratat locul unde se mănâncă local, autohton, local. Deci așa mănâncă local. Bă, ăla chiar părea de genul. Mai local decât unde am mâncat. La Aspro Algo? Da, foarte bună. Ăla chiar merită din plin o oprire. Bă, dacă tot am pomenit atâta muzica live, măcar să mergem într-un loc unde are muzică live. Dacă se poate și unul în care se sparg farfurii. Sau mergem în Când spargem pahare, Da, unul. farfurii de Fiecare. A, că am făcut și noi, am degustat. Oricum și unde stăm noi, cum se numește cartierul ăla? Sau stația de metrou? Patisia. Nu e chiar așa ca aici, degeaba. Da, acolo pare că stau localnicii. Asta e deja. de muzică live. Da, am ajuns deja. Mă gândeam că unde ne-am luat noi apartamentul, zona aia chiar e ok, adică faci 10 minute până în Atena. Mâine, dacă avem timp, o să încercăm să facem și o prezentare a apartamentului. A fost ok, apartamentul e ok. Bine, perioada asta sunt cam scumpe peste tot, adică în centru e mai greu. De asta am și ieșit și puțin din centru, chiar dacă facem 10 minute cu metrou. Am găsit ceva la preț mai ok, deja se schimbă. Am mers 5 minute și deja s-a schimbat dramatic peisajul. Ia uite ce colorat și frumos e pe aici. Aici stau. Hai la muzică live. Nu ne oprim până nu ajungem la muzică live. Apropo de chestia asta cu centru, că noi avem cumva, ne așteptăm ca în centrul orașului să fie partea cea mai bună, partea cea mai turistică, cel puțin noi europenii, că așa e. Centru vechi, centru istoric, îngrijit, turistic. Și am mers în America și pentru noi ne așteptam, de exemplu, downtown LA, ne așteptam să fie la fel ca în Europa, nici o treabă, adică ne-a fost frică să mergem pe străzile din downtown LA. Dar, dacă vorbim de asta și aici în Atena, undeva ești 5 minute de centru pe o stradă, 10 minute, nu știu, și deja se schimbă total. Sunt cartiere și cartiere, bănuiesc. Și zone, din cât noi n-am explorat foarte mult. Dar e mult mai frumos seara, ia uite luminat. Little Cook? Facem un tur prin Little Cook, ăsta și noaptea. Arată super drăguț. Arată de bas și ziua și noaptea. Încerc, indiferent. Uitați aici cum stați, deci sunt scaunele. Cum se stă aici, sunt scaunele. Gen colivii. Și intrarea, ia uite cum te așteaptă PR-ul. Ne-am întors înapoi pe Adriano, pe aceeași stradă care am fost și astăzi, de am luat breakfast-ul. Se aude muzică la boxe și stânga și dreapta, dar nu văd nicăieri. Asta e DJ. Dar toată strada asta e luminată. Țin noi ceva acum, să vedem dacă ne găsește și masă. Am găsit aici pe un pic mai jos de unde am stat noi astăzi, la vreo 2 minute. Au muzică live grecească, ceea ce căutam noi.
Am aflat și eu ceva în seara asta. Dacă mergi în Atena la un restaurant, la o tavernă unde are muzică grecească, trebuie să-i bagi niște, dacă te duci și filmezi cântărețul, trebuie să-i pui niște bănuți acolo. Mă rog, e cu bun simț, așa e frumos. Și am zis că să plătească ei, că eu sunt cu ei, adică e ok, nu contează. Mi-au dat bani ca să-mi închidă gura, a zis că să merg și eu să am niște bani, să nu mă fac de râs. Printre gratii așa, să ies de aici, să se focalizeze, în spate avem un templu lui Hephaistos, se vede doar un colțișor. Restaurantul se numește Mistili, care am găsit și noi aici pe meniu. În limba greacă înseamnă o bucată de pâine pe care strămoșii grecilor de astăzi o foloseau să mănânce supa sau ce era lichid, deci pe post de lingură. O coajă de pâine pe post de lingură. Ne-am luat niște startere să încercăm să vedem cum e mâncarea, niște brânză făcută pe grătar, niște salată de icre, o salată grecească și ceva chiftele aici și multă pita bread ca să ne umfle stomacul. Și tot așteptăm să cânte băieții ăștia aici mai mult, să ne facă voie bună. Am uitat să precizez, ne-am luat 1 litru de vin care să mențină atmosfera. Că avem parte de ceva un pic mai tradițional. O să iei zilele, nopțile să ai de vrut. Thank you. Bă, știți povestea de câți greci e nevoie să deschidă o umbrelă de toți? După muzică bună și mâncare bună, unde greții ne-au arătat cu adevărat ospitalitatea lor, ne luăm la revedere pe ziua de azi și vă spunem noapte bună cu frumosul Parthenon în spate. Parthenon în spate, vă pupăm și vă așteptăm la un nou vlog.